Introducere în pariurile sportive, ghid pentru începători. Bună! Ați ajuns în locul potrivit dacă doriți să învățați despre pariurile sportive. În acest tutorial vă vom ghida pas cu pas. În primul rând, să înțelegem ce sunt pariurile sportive. Acestea sunt pariuri pe rezultatele diferitelor evenimente sportive. Alegerea casei de pariuri potrivit de pariuri este esențială. Asigurați-vă că este licențiat, oferă o gamă largă de sporturi și are recenzii pozitive. Înainte de a paria, învățați regulile sportului pe care doriți să pariați. Informațiile despre jucători sau echipe vă pot ajuta să faceți previziuni mai bune. Următorul pas este să înțelegeți diferitele tipuri de pariuri. Acestea pot fi simplu, multiplu sau sistem. Și acum să vorbim despre gestionarea banilor. Niciodată nu pariați mai mult decât vă puteți permite să pierdeți. Aveți un buget fix pentru pariuri. Să analizăm cotele. Acestea indică câștigul potențial al unui pariu. Înțelegerea lor este vitală pentru a face pariuri inteligente. Și în final, nu uitați să vă bucurați de proces. Pariurile sportive ar trebui să fie distractive, nu o sursă de stres. Asta e tot pentru tutorialul nostru de astăzi. Sperăm că v-am ajutat să înțelegeți mai bine pariurile sportive. Pentru mai multe sfaturi, like, share, subscribe. Să fie verde!